Pace Domnului! Sabat fericit! Sunt bucuros că sunt cu voi. Mulțumesc! Il ne faut pas me demander plus parce que c'est tout ce que je sais de roumain. Hein? Doar atâta știu să vorbesc în limba românească. Alors, c'est vrai que je parle quelques langues parce que, étant moi-même portugais, E adevărat că știu să vorbesc mai multe limbi pentru că și eu sunt portughez. ma femme est italienne, Soția mea este italiancă, donc j'ai dû apprendre l'italien, elle a appris le portugais. așa că am învățat și italiană, iar ea a învățat portugheză Et nous habitons en France. și locuim în Franța. Avant de venir en France, on a vécu quelques années en Espagne. Și iar înainte de a ajunge în Franța, am locuit câțiva ani în Spania. Et en Espagne, à Madrid, on avait beaucoup, mais vraiment beaucoup, de amis roumains. Iar în Spania am fost la Madrid, unde am avut mulți, chiar mulți prieteni români. Il y a ici quelqu'un qui était en Espagne avant? E cineva care a fost în Ah, Spania oui. înainte? On voit qu'il y a quelques-uns aussi que, comme moi, ont fait le chemin de l'Espagne avant d'arriver en France. Sunt câteva persoane care au urmat aceeași drum ca și mine, care înainte de a fi în Franța au fost în Spania. Alors, par rapport au roumain, malheureusement, je parle pas, c'est pas une des langues que je domine, j'en parle. Din păcate nu vorbesc românește, Mais pour ça, nous avons la traduction du pasteur Emmanuel Ban, que je remercie. de aceea va fi o predică cu traducere în această dimineață. J'aimerais que... alors, j'ai demandé tout à l'heure à quelle heure on devrait terminer. J'espère que vous ne soyez pas comme ce prédicateur qui est arrivé à une église et a demandé jusqu'à quelle heure il pouvait parler. Am întrebat la ce oră ar trebui să termin și sper că nu mă voi afla în situația acelui predicator care a ajuns într-o biserică și a întrebat până la ce oră aș putea să vorbesc. Et l'ancien l'a répondu, mais vous pouvez parler jusqu'à l'heure que vous voulez. Iar prezbitorul i-a spus, puteți vorbi până când doriți dumneavoastră. Nous, à midi, on part. Noi la prânz plecăm. Mais je vais essayer quand même, malgré la traduction, d'être, comment dire, concis, de parler éventuellement exactement l'essentiel, en tenant compte que je serai toujours traduit. Voi încerca să condensez toată informația și chiar dacă se va pierde ceva timp cu traducerea, vom încerca să fim foarte conciși și să terminăm destul de repede. Alors, j'aimerais que vous ouvriez vos Bibles, Matthieu 24. Vă invit să deschideți Scriptura în Matei, capitolul 24. Nous savons, c'est le dernier sermon de Jésus devant, disons, surtout pour les disciples. Descoperim aici ultima predică, ultimele cuvinte ale Mântuitorului pe care le spune ucenicilor săi. Avant que les événements qui vont l'amener à la mort s'ensuivent. Înainte de moartea sa, înainte ca aceste evenimente să aibă loc. Alors, nous lisons les premiers versets du 24, le 1 et le 2, que Jésus leur dit, il n'y aura pas de pierre sur pierre qui va rester en voyant la beauté du temple de Jérusalem. Și în primele capitole, versetul 1 și 2, îl descoperim pe Iisus Hristos care vorbește ucenicilor și spune, vedeți, aceste pietre nu va mai rămâne piatră pe piatră, toate vor fi dărâmate. Et puis les disciples vont lui demander, mais quand est-ce que cela va arriver? Et ensuite Jésus va parler sur les signes de la fin des temps. Apoi ucenicii întreabă când se vor întâmpla toate aceste lucruri și Iisus Hristos le vorbește ucenicilor despre semnele sfârșitului. Et on connaît les versets du verset 4 au verset 14, où il parle de tremblements de terre, de guerre, de destruction, de l'évangile qui sera prêché à tout le monde. Și descoperim între versetul 4 și versetul 14 toate aceste semne care vor avea loc. Un neam se va scula împotriva altuia, vor avea loc cutremure de pământ, foamete și apoi Evanghelia va fi vestită în toată lumea. Et puis la bonne nouvelle qui sera prêchée dans tout le monde et la fin viendra. Și atunci când această Evanghelie se va răspândi în toată lumea, atunci va veni sfârșitul.
Ce qui est intéressant, c'est que ce sont 11 versets, entre le verset 4 et le verset 14, ce sont exactement 11 versets où Jésus parle des signes de la fin des temps. Ce este interesant este faptul că sunt 11 versete între versetul 4 și 14 când Iisus Hristos vorbește despre semnele sfârșitului. Mais le restant du chapitre 24, Dar apoi în restul capitolului 24, Jésus va insister sur un point principal et 4 fois il va référer ce point principal, 4 fois. Iisus vorbește despre un punct principal pe care îl reamintește de 4 ori. Le jour et l'heure, vous ne connaissez pas. Ziua și ora nu o cunoașteți. Verset 36. În versetul 36, despre ziua aceea și despre ceasul acela nu știe nimeni, nici îngerii din ceruri, nici Fiul, ci numai Tatăl. Verset 42. Versetul 42, vegheați dar pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul vostru. Verset 44. Și versetul 44, de aceea și voi fiți gata, căci Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Et verset 50. Și versetul 50, stăpânul robului aceluia va veni în ziua în care el nu se așteaptă și în ceasul pe care nu-l știe. C'est comme si Jésus était en train de nous dire, et il souligne 4 fois cette vérité, c'est pas important quand je vais venir. Iisus Hristos subliniază de 4 ori acest aspect. Nu este important când voi veni, C'est important que je vais venir. ci ceea ce este important este faptul că voi veni. Quand je vais venir, Când voi veni, ça ne vous appartient pas. nu vă interesează lucrul acesta. C'est intéressant comme nous, Église adventiste, on a tellement prêché sur Matthieu 24 E interesant faptul că noi, ca și Biserica Adventistă, am vorbit destul de mult asupra acestui capitol 24. que chaque fois qu'il y a un tremblement de terre, chaque fois qu'il y a un tsunami, qu'il y a une guerre, on dit c'est maintenant, Jésus va venir. Iar de fiecare dată când se întâmplă un cutremur, un tsunami sau un război, spunem, acum e momentul, acum vine Iisus Hristos. Il y a eu la guerre du Golfe, il y a maintenant la guerre du Moyen-Orient. A fost războiul din Golf, acum este războiul din Orientul Mijlociu. Chaque fois qu'il y a une élection d'un président aux États-Unis, De fiecare dată când se mai întâmplă o alegere a unui președinte în Statele Unite ale Americii, chaque fois qu'il y a un nouveau pape, aproape de fiecare dată când vine un nou papă, ou chaque fois que le pape et le président des États-Unis se rencontrent, on dit c'est maintenant, c'est maintenant. sau de fiecare dată când papa se întâlnește cu președintele Statelor Unite, noi spunem, e acum, se întâmplă acum. Si on regarde le chapitre 25 de Matthieu, Dacă ne uităm în capitolul 25 din Matei, Jésus va parler sur la parabole des 10 vierges. Iisus Hristos vorbește despre parabola celor 10 fecioare. Il va souligner l'importance de rester éveillé, de ne pas nous endormir, de rester préparé pour sa venue. Și el vorbește, sublinează încă o dată importanța de a nu dormi, de a fi pregătiți, de a veghea. Ensuite, il va parler sur la parabole des talents. Apoi vorbește despre pilda talanților. Et la parabole des talents, c'est d'employer les ressources, les talents que Dieu nous donne pour l'avancement de sa cause. Și în pilda talanților se vorbește despre faptul de a folosi darurile pe care le-am primit pentru înaintarea Evangheliei. Et le point culminant du discours de Jésus, le climax, ça arrive avec la troisième parabole, la parabole du jugement dernier. Și punctul culminant al acestui discurs al Mântuitorului se află în cea de-a treia parabolă pe care o oferă, și anume în parabola judecății viitoare. Et la parabole, le jugement dernier, c'est j'ai eu faim, j'ai eu soif, j'étais étranger, j'étais nu, j'étais en prison, j'étais à l'hôpital. Et qu'est-ce que tu as fait pour moi? Și această parabolă vorbește de următorul aspect. Mi-a fost foame, mi-a fost sete, am fost în închisoare. Ce ați făcut pentru mine? Ce ai făcut pentru mine? Le point culminant du discours de Jésus, c'est pas le début, les signes des temps. Punctul culminant al discursului Mântuitorului nu este începutul, semnele timpului, Le point culminant, c'est qu'est-ce que tu fais pendant que tu attends mon retour? ci punctul culminant este acesta: ce ai făcut tu cât timp așteptai venirea mea? Parce qu'en fin de compte, Jésus
peut venir pour chacun d'entre nous ce soir. Pentru că, în realitate, Iisus Hristos poate veni pentru fiecare dintre noi în seara aceasta, Dans quelques heures. în câteva ore. On ne sait pas quand Jésus va venir et c'est pas important Nu pour Jésus même. știm când va veni și nu este lucrul acesta important. C'est intéressant que l'Église adventiste a même créé une revue qui s'appelle Signes des temps. Interesant este faptul că Biserica Adventistă a creat o publicație care se cheamă chiar așa, Semnele Timpului. Et ça se comprend que l'accent, c'est par des raisons historiques, l'accent du message adventiste se base plutôt sur Matthieu 24 que sur Matthieu 25. Și ținând cont oarecum de istoria noastră adventistă, este adevărat că de multe ori mesajul nostru se axează mai mult pe Matei 24 decât pe Matei 25. Mais Matthieu 25 nous parle exactement le bien que nous pouvons faire, le service envers le prochain. Dar Matei 25 vorbește cu adevărat despre binele, despre slujirea pe care o putem face aproapelui nostru. Jésus nous dit au verset 42 du chapitre 25, În versetul 42 din capitolul 25 din Matei, Mântuitorul ne spune: alors, c'est pas le 42, c'est le 40. versetul 40, Tu peux lire? drept răspuns, împăratul le va zice: adevărat vă spun că ori de câte ori ați făcut aceste lucruri unuia din acești foarte neînsemnați frații ai mei, mie mi le-ați făcut. Nous voyons ici que Jésus dit que chaque fois que vous l'avez fait à un de ces petits, c'est à moi que vous l'avez fait. Vedem faptul că Iisus Hristos spune: când ați făcut unul dintre acești micuți, de fapt mie mi le-ați făcut. Nous sommes habitués à voir Jésus comme il a trois caractéristiques. Dieu a trois caractéristiques. Suntem obișnuiți să vorbim despre Dumnezeu care are trei caracteristici. Il est omniprésent, Este omniprezent, il est partout en même temps. este peste tot în același timp, Il est omnipotent, omnipuissant, il a tout le pouvoir este sur l'univers. omnipotent, are toată puterea din univers Et il est omniscient, c'est-à-dire il connaît tout, on ne peut rien lui cacher. și este omniscient, adică cunoaște totul. J'aimerais ajouter une quatrième dimension à Dieu. Și aș dori să adaug pe cea de-a patra dimensiune a lui Dumnezeu. Dieu est aussi omnipathos. Dumnezeu este de asemenea omnipathos. Pathos, c'est un mot grec qui veut dire sentiment, passion, ressentiment, ressentir. Pathos este un cuvânt grec care înseamnă a simți, a fi alături de. Nous connaissons en français au moins deux mots qui ont la racine pathos. În franceză există două cuvinte care au ca și rădăcină acest cuvânt pathos. Et je crois qu'en roumain aussi, sympathie, Simpatie, la même la racine, même racine, qui veut dire avoir des bons sentiments envers quelqu'un. care înseamnă a simți, a avea sentimente bune față de cineva. Un autre mot, c'est l'empathie, être capable de ressentir ce que l'autre ressent. Și celălalt cuvânt este empatie, de a simți ceea ce simte celălalt. Or, Dieu est omnipathos, c'est-à-dire Dieu a le pouvoir de ressentir la joie ou la douleur de tous les êtres humains. Dumnezeu este omnipathos, adică Dumnezeu poate să simtă atât bucuria cât și durerea întregii omeniri. Si je vous donnais à vous l'opportunité de pendant 24 heures, une journée, que vous puissiez ressentir la douleur et la joie, faisons pas trop difficile, mais de tous ceux qui sont ici dans cette église. Dacă v-aș oferi doar pentru 24 de ore puterea de a simți atât bucuria cât și tristețea a tuturor celor care astăzi sunt prezenți aici. Combien y aurait-il de volontaires pour pouvoir... Cât s-ar oferi voluntari? Câți ar dori să simtă bucuria, dar și tristețea celor care sunt aici pentru 24 de ore? Je vois pas beaucoup de mains levées. Hein? Nu văd prea multe mâini ridicate. Alors, imaginons que pas seulement, toujours 24 heures, mais pas seulement de tous ceux qui sont ici, mais de toute la ville de Paris.
Să ne imaginăm că rămânem sub același timp 24 de ore, dar lărgim numărul de persoane la toți cei care locuiesc în Paris. Là, cela inclut les SDF, les réfugiés, ceux qui victimes du terrorisme, etc., etc. Cei care n-au o locuință, cercetătorii, cei care sunt refugiați și toate problemele. Je vois pas toujours des mains levées. Nu văd de asemenea prea multe mâini ridicate. Alors, faisons encore plus difficile, pas seulement de Paris, mais de toute la région Île-de-France. Dar hai să facem și mai dificil lucrul acesta. Nu rămânem doar la Paris, ci extindem la tot Île-de-France. Ou de toute la France même. Sau hai să mergem la toată Franța. Et pourquoi pas de tout le monde. Și de ce nu în toată lumea? Dieu ressent nos souffrances, nos peines et nos joies. Dumnezeu simte suferința noastră, durerea noastră și bucuria noastră. Et c'est pour ça qu'il a dit, chaque fois que tu fais du bien à ton frère, De aceea El a spus, de fiecare dată când tu faci un bine aproapelui tău, fratelui tău, chaque fois que tu diminues sa souffrance, de fiecare dată când tu îi diminuezi suferința lui, je l'ai senti. eu simt. Chaque fois que tu augmentes son bien-être, son bonheur, De fiecare dată când te ocupi de bunăstarea lui și o ridici, tu augmentes aussi mon bien-être. de asemenea, eu mă simt mai bine. Chaque fois que tu l'as fait à un de ces petits, tu me l'as fait à moi. Je l'ai senti. De fiecare dată când tu te ocupi de unul dintre acești mici, micuți, mie mi le faci, pentru că eu simt. Dans le jugement dernier, selon la parabole qui est racontée en Matthieu 25, În parabola judecății viitoare pe care o descoperim în Matei 25, nous serons jugés pas en fonction de l'église où nous sommes allés, suntem judecați nu după biserica pe care o urmăm, pas en fonction si nous avons gardé au pas le samedi, nu suntem judecați nici măcar după faptul dacă am păstrat sau nu sâmbăta, si j'ai donné la dîme au pas. dacă am dat sau nu zecime. Attention, je ne dis pas que ces choses ne sont pas importantes. Atenție, ce vreau să spun, nu vreau să spun că aceste lucruri nu sunt importante. Bien sûr que oui, et c'est pour ça que je suis adventiste. Bineînțeles că sunt importante, de aceea sunt adventist de ziua șaptea. Mais vous savez, une chose c'est vivre l'adventisme, vivre le christianisme, et une autre chose c'est dire qu'on est chrétien. Dar este un lucru a trăi adventismul și alta este să spui că ești creștin. On est en train de voir ça avec ce trimestre, avec l'épître aux Romains. On est sauvé par la grâce de Dieu. Și descoperim lucrul acesta în timpul studiilor biblice în epistola către romani, prin faptul că suntem mântuiți prin harul lui Dumnezeu. Le salut est un cadeau. Mântuirea este un dar. On est justifié par la foi. Suntem sfințiți prin credință. Mais Matthieu 25 nous rappelle qu'on sera jugé par nos actions. Dar Matei 25 spune despre faptul că suntem judecați după faptele noastre. Et c'est pour ça qu'Adra existe. De aceea există Adra. Qu'avant ça s'appelait Secours Adventiste, Dorcas, ça dépend des pays. Fiecare țară există nume diferite, dar indiferent de numele pe care îl poartă. Mais l'Église adventiste, depuis ses débuts, a compris l'importance d'une œuvre sociale. Biserica Adventistă încă de la începutul ei a descoperit și și-a dat seama de importanța de a sluji altora, de a avea un serviciu social. Moi, je lisais cette semaine une des biographies d'Ellen White. Am citit în această săptămână una dintre biografiile sorei White. Et elle parlait à un certain moment d'une nouvelle église qui allait être établie en Californie. Și vorbește la un moment dat despre o nouă biserică ce a fost înființată în California. Et elle donnait des instructions sur quels étaient les départements qui devraient être mis en place. Și Ellen White oferă instrucțiuni despre departamentele care trebuiau să fie înființate. À l'époque, il n'y avait pas encore département école du sabbat. Pe vremea respectivă nu era încă departamentul școlii de sabat, Il n'y avait pas le département jeunesse, nu era încă departamentul tineret, il n'y avait pas le département que nous sommes habitués dans une église normale, santé, que nous avons vu tout à l'heure. nu erau multe din departamentele pe care astăzi le descoperim și suntem obișnuiți cu ele în biserica locală, cum e departamentul sănătate, de exemplu, pe care l-am... Mais
Mais parmi les départements qu'elle a dit qu'ils devaient être institués, il y avait un département de bienfaisance. Dar printre departamentele pe care Ellen White le recomandă să fie înființate în acea biserică era un departament al binefacerii. Savez-vous que seulement, selon une enquête qui a été faite en 2001, seulement 30% des membres adventistes sont engagés dans une action sociale? În 2001 s-a făcut o anchetă și s-a descoperit faptul că doar 30% dintre membrii adventiști sunt implicați într-o anchetă socială, într-o acțiune socială. Voilà, nous avons ici ceux qui sont perdus sont cités comme disant qu'ils ont ignoré les problèmes de la pauvreté, de la justice, de la famine, parce qu'ils ne voient pas Dieu impliqué dans ces questions. Cei care sunt pierduți înseamnă că sunt ignorați din cauza sărăciei, din cauza nedreptății, foametei, pentru că consideră că Dumnezeu n-ar dori să fie implicat în astfel de chestiuni, întrebări. Ça, c'est seulement pour montrer l'importance que l'action sociale est là dans le discours de Jésus pour la fin des temps. De aceea, în discursul Mântuitorului despre sfârșitul timpului, acțiunea de binefacere este importantă. Je demanderai maintenant de passer au prochain PowerPoint, parce qu'on va essayer de résumer, disons, différents aspects. Încercăm să facem un rezumat al mai multor aspecte. Et je vais vous montrer une action que l'année passée, exactement il y a un an, ADRA a participé ici en région parisienne. Și aș dori să vă spun faptul că anul trecut, este aproape un an de zile, când ADRA a participat aici în regiunea pariziană. Et dont plusieurs églises ont aussi participé. Și a avut un proiect la care mai multe biserici adventiste s-au adăugat. On voit pas très bien, mais ici il y a plusieurs tentes et nous sommes dans le boulevard de Anvers, dans le 18e arrondissement de Paris. Nu știu dacă se vede foarte bine, dar puteți să descoperiți câteva corturi. Suntem aici în arondismentul 18 din Paris. Et on peut voir ici les gens qui dorment à terre. Și vedem aici oameni care dorm pe jos. Ça, c'est un point d'eau que la mairie avait installé. Aici este un punct de apă, de unde oamenii pot să servească, să bea apă, un punct pe care primăria l-a instalat. Et grâce à l'action d'une dame, sœur Micheline. Și datorită acțiunii unei sore, sora Micheline, elle est d'origine haïtienne, din Haiti, très malade, foarte bolnavă, que un jour, son mari, en passant par Stalingrad, a vu tous ces réfugiés. Într-o zi, când soțul ei a trecut pe lângă stația Stalingrad și a văzut toți acești refugiați, et le soir, quand il est rentré chez lui, il a dit à sa femme, il faut qu'on fasse quelque chose. Iar seara, când a ajuns acasă, i-a spus soției, trebuie să facem ceva. Et le lendemain, ils ont cuisiné des pommes de terre, du riz, des pâtes, j'en sais rien, et ils sont allés là-bas et ils ont commencé à distribuer. A doua zi au gătit orez, cartofi, ce au reușit și au fost prezenți acolo pentru a le distribui, pentru a le oferi. Ils ont pris des assiettes de carton, de papier. Au luat hârtii de unică folosință. Ils sont allés à Stalingrad, près du métro. Au mers la stația Stalingrad. Donc c'est ici, près de la gare du Nord, c'est cette région ici. E în acea regiune, aproape de Gara de Nord. Aujourd'hui, les réfugiés se concentrent ici à Porte de la Chapelle. Astăzi, refugiații sunt la Port de la Chapelle. Ils ont mis les casseroles sur les bancs. Au pus farfuriile pe oalele pe masă. Et ils ont commencé à distribuer. Și au început să distribuie. Et le lendemain, la même chose. A doua zi au făcut la fel. Et Adra a eu vent a eu connaissance de cette action. Adra a aflat de această acțiune. Et nous avons commencé à soutenir cette action. Început să susținem această acțiune. Et à un certain moment, il y avait 300, 400, 600, 700 repas chaque jour. Și am ajuns în așa fel încât într-o zi au fost 300, 400, 600, 700 de porții de mâncare în fiecare zi. Les derniers jours, plus de 1200 repas étaient distribués chaque jour.
În ultima perioadă, mai mult de 1000 de porții de mâncare au fost distribuite în fiecare zi. On voit ici Sœur Micheline O descoperim acolo pe sora Michelin et plusieurs réfugiés ont reçu à manger. și mai mulți refugiați care primesc de mâncare. Il n'y avait pas que des bénévoles adventistes. Nu au fost doar voluntari adventiști. Il y avait des bénévoles catholiques, Au fost voluntari catolici, musulmans, musulmani, agnostiques, athées agnostici, atei et bien sûr adventistes. și, bineînțeles, adventiști. Plusieurs des églises sur la région parisienne se sont engagées, des antennes ADRA. Mai multe biserici din regiunea adventistă s-au angajat, antenele ADRA, Et ça, c'est la grande file que parfois existait pour donner à manger. și aceea era lungul șir, lunga coadă de așteptare, rândul de așteptare pe care o întâlnim de multe ori. D'ailleurs, sur une revue que je distribuerai à la fin, vous connaîtrez quelques-unes de ces histoires ici, surtout de Charles Dranet, c'est lui qui a organisé après toute cette action. Într-o revistă pe care o veți primi la sfârșitul întâlnirii noastre, puteți să descoperiți mai multe despre această acțiune și despre oamenii care au stat în spatele ei. Et je suis sûr que quelque part ici, au milieu de tous ces réfugiés, Sunt sigur că aici, în Paris, în mijlocul tuturor acestor refugiați, il y avait Jésus qui était là. era Isus care era acolo. Suite à cette action, on a décidé d'acheter un camion În urma acestei acțiuni ne-am decis să cumpărăm un camion, un tir, un camion food truck, un camion restaurant, un camion restaurant, où on peut cuisiner, mais surtout on peut distribuer à l'intérieur du camion. unde putem să și gătim, dar putem de asemenea să și distribuim mâncare. Le camion existe déjà Camionul există et permet que toutes les antennes ADRA de région parisienne puissent l'utiliser selon leur convenance. și permite ca toate antenele ADRA din regiunea pariziană să îl folosească atunci când au nevoie. Et souvent les églises en région parisienne nous disent nous avons un gros problème, c'est que nous n'avons pas de lieux, de locaux pour travailler. Am descoperit faptul că de multe ori bisericile din regiunea pariziană ne-au spus noi nu avem spațiu, nu avem unde să lucrăm. Grâce à ce camion, ce n'est plus un problème. Dar mulțumit acestui camion, aceasta nu mai e o problemă. Parce qu'on peut aller là où sont les personnes et faire à manger pour eux. Pentru că putem merge acolo unde sunt aceste persoane și să pregătim mâncare pentru ele. J'aimerais qu'on passe maintenant, je vais passer un peu, mais sur s'il y aurait un intérêt, si jamais, de faire une antenne locale ici en France. Alors, qu'est-ce qu'ADRA? ADRA, c'est une association qui est présente dans plus de 120 pays. Vous connaîtrez un peu mieux ADRA. Aș dori să vorbim puțin acum despre ce înseamnă ADRA și cum s-ar putea crea o antenă locală dacă există interes. Ce este ADRA? ADRA este prezentă în mai mult de 120 de țări. Et ADRA veut dire Agence de Développement et Secours Adventiste. Și ADRA vine de la Agenția de Dezvoltare și de Resurse Adventiste. Il y a une ADRA Roumanie. Există ADRA România. Il y a pas longtemps, il y a 15 jours, 3 semaines, j'étais avec le directeur de ADRA Roumanie à Bruxelles, avec lui, dans une réunion de ADRA Europe. Acum 3 săptămâni am fost împreună cu directorul de la ADRA România la Bruxelles, acolo unde a fost o întâlnire a ADRA Europa. Et on était étonné de voir qu'ADRA Roumanie est en train de devenir une des ADRA les plus importantes. Și am descoperit faptul că ADRA România tinde să devină una dintre cele mai importante en Europe. În Europa. Ils reçoivent énormément de financement de l'Union européenne à travers le gouvernement roumain. A reușit să atragă destul de multe finanțări din partea Uniunii Europene prin guvernul din România. Alors, je ne vais pas m'attarder beaucoup. Un aspect seulement, ADRA travaille dans des projets d'aide d'urgence. Nu vreau să mai vorbesc foarte mult, dar ADRA se ocupă de proiecte de urgență, de criză.
suite à une catastrophe, atunci când este o catastrofă, un tremblement de terre, inondation, sécheresse, famine, inundații, cutremuri, secetă, foamete, guerre. război. ADRA intervient aussi dans des projets de développement, De asemenea, ADRA intervine în proiecte de dezvoltare, c'est-à-dire nous ne donnons pas seulement le poisson, mais notre objectif c'est aussi apprendre à pêcher aux populations, qu'elles deviennent autonomes, indépendantes. înseamnă că noi nu dăm doar peștele, ci dorim să învățăm pe oamenii locali să pescuiască. Unul din obiectivele ADRA este de a-i face pe oamenii locali să devină independenți. Des projets de couture, des projets de vélo-ambulance par exemple. Sunt câteva proiecte prezentate aici, de exemplu, proiectul de bicicletă ambulanță. Et puis ADRA en France aussi, elle fait ce que nous appelons éducation au développement, sensibilisation. În Franța, de asemenea, ne ocupăm de educație, de dezvoltare, de sensibilizare. Et nous faisons aussi des projets envers la pauvreté en France, des projets sociaux. Și ne ocupăm de asemenea de cazurile sociale, de cazurile de sărăcie din Franța. Alors, je vais ici, voilà, quelques activités qu'une antenne fait, distribution de sandwichs, des kits d'hygiène, des repas. Iată câteva din activitățile pe care o antenă locală le face în Franța, distribuire de sandvișuri sau de kituri de igienă, mâncare pentru imigranți, refugiați, pentru romi, Des colis alimentaires, pachete alimentare, des habits. haine, On donne aussi des chèques de service. se oferă de asemenea cecuri de service, Ce sont des chèques qui ont une valeur de 7,50 € où les gens peuvent aller au supermarché et acheter de la nourriture et des produits d'hygiène. sunt cecuri de 7,50 € pe care oamenii le pot duce la magazin și pot să-și cumpere diferite obiecte de mâncare, articole de mâncare sau articole de îmbrăcăminte, de igienă. Et puis aussi, les antennes peuvent faire des services à la communauté, école de devoirs, salon de coiffure, jardin solidaire, etc. Sau de asemenea, o antenă locală poate avea servicii în folosul comunității, cum ar fi ajutorul la teme, un salon de frizerie sau grădinărit. Ou collecter des fonds. Sau colecta de fonduri. Comment une antenne est-elle créée? Cum se creează o antenă locală? Alors, à travers une participation de 10 € par chaque membre ADRA. Fiecare membru care dorește să se înscrie într-o antenă locală trebuie să plătească o cotizație de 10 euro. Des 10 € que chaque membre donne, 8 € restent pour l'antenne locale. Din cei 10 euro pe care fiecare membru îi oferă, 8 euro rămân local, la antena locală. Par exemple, l'église de Vincennes a une antenne ADRA. De exemplu, Biserica de la Vincennes are o antenă ADRA. S'ils ont 50 membres ADRA, ça veut dire qu'ils auront 400 € pour que l'antenne puisse déjà démarrer. Și dacă sunt 50 de membri ADRA, înseamnă că rămân 400 de euro antenei locale pentru a putea să înceapă proiectele. Alors, il faut comprendre que ADRA, c'est une association adventiste. Trebuie să înțelegem că ADRA este o asociație adventistă. Et nous sommes la seule association, la seule agence humanitaire créée par l'Église adventiste. Și suntem singura asociație, singurul ONG creat de către Biserica Adventistă de Ziua Șaptea. Il y a d'autres associations créées par des adventistes qui font un travail très bon, très génial. Sunt și alte asociații create de alți membri adventiști care fac o lucrare bună. Mais ADRA est la seule qui est auditée par les services d'audit de l'Église adventiste. Dar ADRA este singura asociație care este auditată, auditată de către Serviciul de Audit al Bisericii Adventiste de Ziua Șaptea. De la même façon que la conférence générale, elle fait un audit chaque année sur les institutions adventistes, sur le collège, sur Collonges, sur l'Église, les fédérations, les unions. Exact așa cum Conferința Generală face un audit asupra instituțiilor adventiste, atât școli cât și biserici locale, maisons de retraite, publications, etc. Case de pensii, fiecare departament are un audit
Fiecare instituție are un audit din partea Conferinței Generale. ADRA France, chaque année, elle est aussi auditée par ce service qui s'appelle GECAS. Și ADRA France se supune acelorlași reguli și este auditată de către acest serviciu care se numește GECAS. Et ça, c'est le dernier. Donc, nous appartenons à un réseau mondial présent dans 141 pays. Acesta este ultimul slide. Aparținem de o rețea națională și mondială. L'antenne, elle n'a pas de personnalité juridique propre. Elle est membre du réseau ADRA France. Antena locală nu are o persoană juridică proprie, ci face parte din ADRA France. Et ça veut dire que les dons que l'antenne locale elle reçoit, on peut donner le reçu fiscal. Asta înseamnă că putem să oferim chitanțe fiscale pour les dons donnés à darurilor pe l'antenne. care ADRA local le primește. En plus, bon, tous les bénévoles et les activités sont assurées. Toți voluntarii și toate activitățile sunt asigurate prin ADRA. On a des réunions de formation, d'information régulièrement. Există de asemenea întâlniri de formare și de informare. Si une antenne a besoin de soutien financier, ADRA France est disposé à soutenir. Dacă o antenă locală are nevoie de resurse financiare, ADRA France este gata să ajute. Avec un soutien de 50% du projet. Cu un sprijin de 50% din proiectele desfășurate de antena locală. Et avant la création d'une antenne, il faut que le comité d'église vote la création de l'antenne. Și înainte de deschiderea unei antene locale este nevoie, bineînțeles, de votul Comitetului Bisericii pentru acest lucru. Voilà, ça c'est en résumé comment fonctionne une antenne locale ADRA. Am încercat să fac un rezumat al felului în care o antenă locală ADRA funcționează. Et si vous voulez après plus de détails, je suis à votre disposition pour répondre à toute question. Dacă doriți mai multe detalii, după aceea sunt la dispoziția dumneavoastră pentru a răspunde la toate întrebările. Je demanderai quand même maintenant de terminer avec une petite illustration sur un diapositive, c'est Église Berlin. Aș dori să închei prezentarea mea cu o mică ilustrație. Alors, une fois on a demandé, une femme a demandé à Dieu en rêve. La un moment dat, o soră i-a cerut lui Dumnezeu un vis. Elle était touchée de la souffrance dans le monde, de l'injustice, des guerres. Ea a fost sensibilitată de durerea lumii, de nedreptate, de război. Et elle a demandé à Dieu, Dieu, pourquoi ne fais-tu rien face à la souffrance humaine? Și l-a întrebat pe Dumnezeu, Doamne, de ce nu facem nimic când în jurul nostru e atât de multă suferință? Dieu lui a répondu avec douceur, Și Dumnezeu i-a răspuns, mais j'ai fait, je t'ai créé. dar eu am făcut ceva, te-am creat pe tine. Nous sommes les instruments que Dieu a placés sur cette terre pour alléger la souffrance dans le monde. Noi suntem instrumentele pe care Dumnezeu le-a așezat pe acest pământ pentru a alina suferința lumii. Sur une des places de Berlin, il se trouve une église, c'est l'église du souvenir. În Berlin se află această biserică care se numește Église du Souvenir. C'est Kaiser Wilhelm Gedarsne Kirche, l'église du souvenir de l'empereur Guillaume. Acesta este numele bisericii. Et à l'intérieur, cette église a beaucoup souffert suite au bombardement de la Deuxième Guerre mondiale. În interiorul această clădire a suferit în urma bombardamentelor din cel de-al doilea război mondial. Et une partie a été conservée dans son état suite au bombardement en souvenir des destructions de la ville. Iar o parte din această clădire a fost păstrată așa cum era înainte, ca un suvenir, ca o reamintire a suferințelor celui de-al doilea război mondial. Et les ruines de l'ancien bâtiment sont gardées comme un rappel des horreurs de la guerre. Ruinele acestei biserici au fost păstrate pentru a readuce aminte de ororile celui de-al doilea război mondial.
Et à l'intérieur de cette église, il y a une statue de Jésus În interiorul acestei biserici se află o statuie a lui Isus Hristos. qui porte les marques de la destruction de la guerre. Și pe această statuie se văd clar urmele războiului. Il lui manque un bras, le bras droit. Lui Isus Hristos îi lipsește o mână, mâna dreaptă. Cette statue comporte une leçon pour chacun d'entre nous. Această statuie, de fapt, ne transmite un mesaj pentru fiecare dintre noi. J'aime penser que cette statue est restée comme ça pour nous montrer que Jésus n'a pas de bras pour aider que les nôtres. Personal consider că această statuie a rămas așa pentru a ne transmite următorul mesaj. Iisus Hristos nu are brațe decât ale noastre. Si le Christ doit secourir les pauvres, Dacă Iisus Hristos dorește să sprijine săracii, il le fera à travers nos mains. face lucrul acesta prin intermediul mâinilor noastre. S'il doit prendre soin des malades, Dacă dorește să aibă grijă de cei bolnavi, ce sera à travers nos bras. face lucrul acesta prin intermediul mâinilor noastre. S'il doit tendre la main à ceux qui sont seuls, il le fera à travers nos mains. Dacă vrea să prindă mâinile celor care se simt singuri, face lucrul acesta prin intermediul mâinilor noastre. Nous avons le privilège de représenter le Christ. Avem privilegiul de a-L reprezenta pe Hristos. Nous sommes appelés à être les mains, à être les pieds de Jésus. Am fost chemați să fim mâinile și picioarele lui Iisus Hristos pour alléger la souffrance dans ce monde, pentru a diminua suferința în această lume, pour être une bénédiction avec tous ceux avec qui nous entrerons en contact. pentru a fi o binecuvântare pentru toți cei cu care intrăm în contact. Puissions-nous suivre l'exemple de Jésus Fiecare dintre noi să urmăm exemplul lui Iisus Hristos et être les mains et les pieds de Jésus sur cette terre. și să devenim mâinile și picioarele lui Iisus Hristos pe acest pământ. C'est ma prière pour chacun d'entre vous ce matin. Amen. Aceasta este rugăciunea mea pentru fiecare dintre dumneavoastră în această dimineață. Amin.